Quatre qualités, des qualités, pas des défauts. Quatre de vos qualités. C'est beaucoup déjà. Oh. Je mens rarement. Mais c'est parce que j'ai horreur du mensonge, c'est pas forcément une qualité pour quelqu'un d'autre. Je mens rarement. J'aime l'amour. Deci aș vrea să vă invit pe Yves Marimae, regizorul filmului. Ah, c'était quelqu'un que je connaissais comme beaucoup de gens en fait en France, c'est sa chanson pour laquelle elle est très connue, Melocotton, qu'on entend au début du film. C'était quelque chose aussi que j'entendais à la maison. Am întrebat de ce Colette Mani, răspunsul este pentru că se auzeau cântecele ei erau cunoscute din casă, de acasă, de la părinți. Et ensuite, j'ai pas découvert tous ces disques dans un seul moment. En fait, comme ces disques sont assez rares à trouver même en France, il s'est écoulé pratiquement 20 ans avant que je découvre pratiquement toute cette discographie. Et à chaque fois, c'était très surprenant parce qu'aucun album ressemblait au précédent. I-a fost destul de greu să găsească toate discurile, chiar și în Franța sunt greu de găsit discurile Colette Mani. Am luat vreo 20 de ani să le descopere pe toate și de fiecare dată erau foarte diferite. Et dernièrement, en voyant une interview d'elle, je me suis rendu compte qu'elle parlait, alors c'est peut-être pas perceptible quand on parle pas la langue, mais elle s'exprime de manière très... Enfin, elle s'exprime très bien, en fait. Quand on s'exprime, en général, on fait des répétitions, on bégaye, on répète plusieurs fois la même chose. Elle a un langage très, très simple que tout le monde peut comprendre et en parlant de choses qui peuvent être parfois plus abstraites. Deși vorbea deseori despre lucruri abstracte. Puis il y avait aussi le fait que son souvenir commence à disparaître en France, quoi. Comme je disais tout à l'heure, pour les gens qui ont moins de 40 ans, ils n'ont pratiquement jamais entendu parler. Și mai ales s-a gândit să facă filmul pentru că amintirea lui Colette Mani începuse să dispară. Pentru oamenii care au azi 40 de ani, ea nu mai însemna mare lucru. Dacă aveți întrebări din sală, să ridicați mâna. Aș vrea să o salut și pe Adamila, care după aceea o să cânte în bar. La chanteuse de, je te disais, Adamila, qui là-bas. Mais il y a quelque chose de théâtral, j'ai trouvé, c'est pour ça que j'ai pensé aussi à Adamila. E ceva teatral în felul care cântă Colette Mani și de asta am și gândit la felul în care cântă Adamila. Și je pense qu'elle fait un peu une sorte de théâtre dadaïste par moment. Oui, c'est possible qu'il y ait ça, ouais. E d'accord. Tu disais au début que tu as voulu construire le film d'une façon particulière, pas que les chansons illustrent ses propos, mais l'inverse, si je ne me trompe pas. C'est ça, c'était axé sur ça. C'était partir de ce qu'elle dit et puis démontrer effectivement que c'est ce qu'elle mettait en pratique. Mais c'est une artiste assez rare en France. Il n'y a pas d'équivalent de gens qui a été aussi populaires en faisant une recherche, en ayant des paroles politiques et en faisant une recherche musicale aussi soutenue. Cazul e foarte particular, chiar și în Franța a fost foarte popular în anii aceea. Sunt puține personaje de calibru ăsta. Mais quand elle parle de son vieux récit, je voulais introduire Ada, în cazul acestei cenzuri, să zicem,
de la télé, des médias, disons, marchands. De quoi elle parlait? Colette Mani spune în film de multe ori că n-ajunge la televiziune, deși pourtant elle est à la télé pas mal, că e cenzurată, că, în fine, că comercialismul ăsta o împinge într-un soi de cutie periférique. C'était si grave en France? En fait, c'est contrairement à ce qu'elle dit, elle était censurée d'une certaine manière. Elle avait pas, par rapport à la notoriété qu'elle avait, elle était sous-représentée dans les médias. Mais le fait est que le film n'est fait qu'à partir d'émissions télé où elle est passée. À part une qui a été censurée, c'est qu'en noir et blanc. De fapt, mă rog, filmul e făcut strict pe aceste arhive care provin de la televiziune, din apariții televizate, așa că e cumva paradoxal, dar în raport cu popularitatea ei era subreprezentată la televiziune. La noi cum stă treaba asta, cu reprezentarea în media? Je voulais demander comment ça va chez nous en ce qui concerne la représentation de ce genre d'art à la télé dans les médias. Habar n-am cum stă la noi, că vorba ei la un moment dat în film, ea zicea la un moment dat în film că ea a ajuns la margine și eram și eu la margine acum și din cauza asta făcea sunetul ăsta. Am avut o perioadă în care era mai ciudat și am scos un disc care se numea Republica Mioritică România și acolo se supăraseră românii că li se părea că sunt pro-maghiară și maghiarii că sunt pro-româncă și am crezut că am făcut ceva foarte bun. Și oricum, eu fiind jumătate, nu puteam să trădez niciuna din părți în totalitate. Mi se părea doar stupidă această luptă idiotă și steagurile și bătutul cu pomul în piept. Am mai avut probleme cu Ceaușescu n-a murit, diferiți patrioți, care consideră că e suficient să înfigi un steag undeva și să-ți manifesti patriotismul și să furi cât poți. Și cam asta. Mulțumesc. Nu fugiți departe. Ouais. Mais, et puis j'ai trouvé très intéressant sa façon de dire je ne veux pas chanter du blues, même si ça me va. Ouais, elle dit que... Oui, c'est ça, qu'elle n'a pas été vers la facilité, quoi. Elle a fait des choses qu'elle ne savait pas faire, en fait, ouais. Dacă la foarte tare felul în care ea spune că nu vreau să cânt blues, deși vocea e potrivită, vocea mea e potrivită pentru asta. Și Marie spune, într-adevăr, a făcut lucruri care nu erau ușor de făcut. En plus, elle a cette air de grand-mère, non? Grand-mère sympa, mais très révoltée. C'est bizarre, nu? Ca apariție de bunică simpatică. Nu te-ai aștepta să fie atât de revoltată și de spurcată la gură, de fapt. Mais tu veux décrire un peu la façon dont tu as travaillé sur le film? Nu-și mai amintești. Non, mais Ouais, si, je voulais... Enfin, il y a beaucoup de documentaires, en tout cas à la télévision française, où c'est... quand c'est un documentaire culturel sur un sujet qui on va dire, qui date de 10-20 ans, ou sur quelqu'un qui est décédé, on fait des interviews de gens qui ont connu la personne, mais finalement... În general, când se fac subiecte culturale la televiziune, subiecte de tipul ăsta, despre cineva care a murit acum 15-20 de ani, se fac și interviuri cu persoane care trăiesc și care au cunoscut-o. Avec un souvenir qui est souvent assez inexact, et du coup, si le film, par exemple, durait... si c'était un documentaire pour la télévision d'une demi-heure,
Colette Mani, finalement, on l'entendrait chanter 5 minutes, quoi. Tout le reste du temps, ce seraient des gens qui parlent d'elle. Alors là, du coup, ce principe de prendre que les archives, ça permettait que pendant 32 minutes, elles soient là tout le temps. În general, în aceste filme, deci apelându-se la interviuri, practic, partea care rămâne persoane despre care se vorbește e foarte redusă. Adică într-un documentar de 30 de minute la televiziune, 5 minute ar fi rămas din Colette Mani, pentru că restul ar fi vorbit oameni care oricum își aduc aminte chestii aproximative. Ori el a vrut să facă ca ea să fie tot timpul pe ecran, folosindu-se numai de arhiv. J'aime bien la façon dont tu utilises le graphisme très grand, très fort sur l'écran. Ah oui, Non, non, partout. Les titres sont assez... Spuneam că îmi place grafismul pe care îl folosește pe ecran, faptul că intertitlurile astea sunt scrise mare, galben, așa, nu e ceva foarte obișnuit. Dar un titlu de acela spunea că o emisiune a fost cenzurată. În ce sens? A fost filmată și n-a fost difuzată? Și a rămas doar în arhivă? Cette émission a été censurée, celle avec le psychanalyste, le psychologue. Et, en fait, alors, je ne sais pas si vraiment elle a été censurée, elle a été non diffusée, non montée. Nu s-a difuzat. Nu s-a montat și nu s-a difuzat. Et j'ai pas plus de j'en sais pas plus en fait, je l'ai trouvé dans les archives, mais ouais, j'en sais pas plus que ça en fait. J'ai dit qu'elle était censurée pour résumer en fait, mais en fait non monté, non diffusé, c'est la réalité, quoi. Et je sais pas ce qui est le plus gêné ou peut-être que la production n'était pas assez propre aussi, j'en sais rien en fait. En fait, deci da, nu a fost difuzată, nu știe de ce a dérangeat acolo. Mais en fait, si on veut voir un peu comment c'était la France dans ces années-là, 68, et après on a une section dans le festival sur 1968. Spuneam că avem în festival o secțiune care se cheamă 1968, 50 de ani după, în care sunt filme din care se înțelege situația franceză de atunci și faptul că era o societate și un regim politic destul de autoritar în comparație cu ceea ce ne imaginam noi mai devreme. Parce que nous, pour nous, la France, c'est la liberté aussi l'Occident. C'est paradoxal. Ce qui s'est passé en France, c'est que après mai 68, il y a eu les années 70 où il y a eu beaucoup de liberté. Et à ce moment-là est arrivé, en 80, début des années 80, le Parti socialiste en France. Et à partir de là, tout ce qui était contestataire a été bizarrement, s'est éteint petit à petit. Il y avait plus, tous les circuits parallèles ont cessé d'exister en fait. Après l'arrivée du socialisme, ouais. Ce spune este că după 1968, de fapt, în Franța lucrurile s-au devenit mai flexibile și era multă libertate și, în mod ciudat, după ce socialiștii au câștigat alegerile în 81, când Mitterrand a devenit președinte, zona asta contestatară, revoltată, critică din cultură s-a stins și a fost cumva îndepărtată. Ce que disait le réalisateur René Vauthier, il disait que les gens ont cessé de se méfier, il y avait plus d'argent pour la culture, c'est ce qui était vraiment, le budget était doublé je crois, mais en même temps tous ces réseaux parallèles, des ciné-clubs, tous ces petits réseaux-là ils ont plus été méfiants et après il n'y a plus la force pour le raviver en fait. Deci practic sub socialiști bugetul culturii a fost dublat și s-au investit mulți bani în cultură, dar toate rețelele paralele, zicem underground, cinecluburi și cluburi din astea paralele s-au stins încet și nu și-au mai revenit. Deci, bun. Nu aveți curiozități. Bun, nu, par exemplu, o să-i zic o anecdotă apropo de, nu știu dacă anecdotă, apropo de sosirea socialiștilor la putere de alegerii din 81. Știu că am citit, de exemplu, în jurnalele Monicăi Lovinescu, pentru ei care erau la Paris, emigranți veniți dintr-o țară comunistă, când Mitterrand a câștigat alegerile, a fost o catastrofă. Adică au zis, gata, au venit după noi, au câștigat comuniștii și aici, o să ne bage în lagăre.
les socialistes ont gagné les élections, ils se sont dit ah, c'est la fin. Parce que c'est le communiste qui vient après nous. Mais tout est relatif. Bine. Donc, si tu veux rajouter... Atunci o să ascultăm pe Adamila cântând în bar în curând. Nu? Mulțumesc mult de tot. Mersi vouă.